Vasluienii sunt solidari cu apicultorii și consideră că nu toți ar trebui să plătească impozit. Cred că nu este corect. Ar fi corect de la o anumit, de la un anumit venit. Dar după aia, ca să plătim toți, că nu plătim toți. Eu am pensie de nu știu cât, nu plătesc impozit. Și ce astea? Deci ar trebui să plătească păi, de la un anumit venit. Că ei muncesc din greu, eu bat strada, dar ei muncesc. Nu sunt de acord cu ceea ce și-au propus guvernanții pentru impozitarea apicultorilor. Nu sunt de acord. Păi de ce? Eu mi-amintesc de o frază de-a lui... cum se cheamă, un mare savant, care zicea că dacă dispar albinele, dispare și după câteva luni dispare și pământul, dispar și oamenii de pe pământ. Ca atare, nu sunt de acord cu așa ceva. Crezi că dacă impozitează, se va reduce numărul apicultorilor? Și... Nu, chestia este nu că se reducă numărul de apicultori, dar nu este corect. Asta este ceva de la natură. Guvernanții sunt însă deciși să obțină ceva fonduri financiare și din miere, astfel că, deși inițial propuseseră ca cei cu cel mult 50 de familii de albine să fie scutiți de impozit, au revenit asupra deciziei în favoarea apicultorilor. Mai mult decât atât, și baza de impozitare a fost micșorată. Baza de impozitare s-a redus la 40 de lei pe familie, iar numărul familiilor supuse impozitării sunt de la 70 de familii înainte. Deci cele până la 70 de familii de albine sunt scutite de impozit. Chiar dacă nici actuala propunere nu încântă pe apicultori, aceștia sunt conștienți că, într-un fel sau altul, tot vor plăti. Nemulțumirea, sigur, nu se șterge de azi pe mâine, nemulțumirea există, dar mulți dintre apicultori sunt conștienți că și noi trebuie să plătim acest impozit, care nu este foarte mare, nu este greu de suportat de către apicultori, mai ales atunci când avem și an bun de producție, an cu recolte, cu profit în apicultură. Deocamdată nu a fost luată o decizie finală cu privire la impozitarea apicultorilor, dar aceștia sunt convinși că nu vor putea obține o variantă mai bună.